Vino în prezența Domnului cu așteptări mari, știind că puterea Lui este fără limite. Singurele limite sunt date de credința ta. El este capabil să facă mai mult decât îți imaginezi. Crede în El și toate lucrurile sunt posibile. Cere-i Duhul Sfânt să te călăuzească, astfel încât să fii umplut cu cuvinte pline de laudă pentru El. Citește cuvântul Său ca să-ți întărești credința. Nu te descuraja, pentru că multe din rugăciunile tale încă își așteaptă răspunsul. Continuă să te rogi. Încrede-te în Domnul în timp ce treci prin întunericul nopții. Cu cât mai grea este situația prin care treci, cu atât ești mai aproape să vezi puterea și slava Lui. Nu lăsa greutățile vieții să te facă să te îngrijorezi. Încearcă să le vezi ca pe o așezare în scenă a intervenției glorioase a Domnului. Uită-te cu o minte deschisă la toate lucrurile pe care El le face în viața ta. Ce îi vei cere acum știind că El te ascultă?